Salutare și bine v-am găsit la ediția Andrei Minecraft, în care o să vă arăt niște lucruri foarte utile. De exemplu, cum să faceți un portal în care să vă funcționeze, sau cum să vă atacați colegul cu doar un mic card, niște TNT-uri și niște șine. Deci, se începe. Uitați un exemplu de portal. Dacă treceți prin el, o să vedeți imediat ce se întâmplă. Uitați, magie. Și să vă mai arăt ceva interesant. În locul ăsta, dacă puneți un pat și vreți să vă culcați, bum, totul ia foc. Deci, să ieșim și să văd cum să facem un portal. Bine, haideți să vă arăt cum să faceți un portal. Luați un cub obsidian și puneți în felul acesta. Bam, bam, bam. E posibil să nu vă iasă deoarece l-ați făcut prea mic sau din cauza că i-ați dat foc în poziție greșită. Așa, dar spargeți toate colțurile încât să obțineți așa ceva. Acum, luați cel de dat foc și când dați click în interior, magie, portalul s-a făcut. Vedeți ce înainte? Nu, văd că am văzut un pic. Alt de-al meu, făcut chiar de mine. Cum să-l atacați? Peștera sau casa colegului vostru. Hai să vă arăt. Luați un mic card, puneți TNT în el și-l aprindeți. Îl împingeți în jos și bam! Ați văzut? Magie! Dacă nu știați, în jocul Minecraft puteți să tunți chiar și oile cu ajutorul share. Vedeți? Oaia, tunți. Hai să încercăm orice altă oaie. Share. Da, și oile vă dă câte un cub de lână. Bine. Așa. Dacă nu știați, dacă vă puneți un TNT în apă și dați foc, nu va exploda. Uitați. Vă sta chiar lângă. Vă împinge puțin, dar când ne uităm, nimic. Vă arătăm cu mai multe exemple. Uitați. Trebuie să puneți câte doriți. Doar dacă sar din greșeală TNT-urile din apă, atunci posibil va exploda. Doriți să aflați cum faceți acest lucru? Stați că vă arăt. Faci o groapă cam în felul acesta, puțin mai adâncă, deoarece posibil să vă sari din apă și atunci să vă explodeze. Așa. Luați aici. Acum, pe margine puneți așa, piatră. Puneți redstone așa, că să aveți între ele loc doar de un TNT. Așa. Bun. Puneți apă, umpleți tot cu apă. Chiar și aici. Așa.
acum când le ocupă. Și se fac loc. Bun. Asta de rău. Ce se zice? Și acum când puneți lucrurile, se fac liniștiți. Dar le vor împinge puțin și atât. Deci, dacă doriți cu mai mult, uitați, nu s-a întâmplat nimic, în jur, nimic. Haideți să vedem, să mergem să poate niște lemne, ce nu-mi convine asta. Astea nu convine. What? Ce? Ce n-ai vrea, mă? Wow, the fuck? Ce dracu? Stai să zici. Wow. Ce credeți că a fost asta? Eu cred că știu. O capcană care știu și eu să fac dacă vă doriți și nu știți, vă voi arăta cum se face. Deci va trebui să faci 3 cuburi în jos, în formă de pătrat, astfel încât când puneți dinamita, care va fi esențială, trebuie neapărat pusă, voi o să puteți face o capcană pentru cine doriți, colegi, cu cine jucați Minecraft. Așa, acum trebuie așa frumos în tot de pătrat. Ok, deci după ce am terminat de săpat tot ce am avut de săpat, am făcut o formă ca aceasta. Stai, puteți încă să săpați, dacă doriți încă unul să fie mai puternică. Și așa, acum, vedeți unde se unește copacul cu așa. Deci e foarte bine aici. Puneți pământ, puneți redstone deasupra lui, puneți redstone torch la toate părțile și sus, sub lemn, puneți un lever. O să vă știți și voi faza aceasta. Când o să încercați să închideți lever, o să vă pice. Vedeți? Se pice. Acum am cât face. S-a stins lumânările, da? Vom pune TNT-urile. Aveți grijă să nu-l declanșați. Așa. Eu o să am un mod care cred eu că e cel mai eficient și îmi place mie foarte mult, în formă de cruce. Iar acum, ca să nu se observe, face ceva arăt eu. Acoperiți tot cu grasswork. Așa. Exact. Și trebuie să fiți întotdeauna atenți la lever, să nu atingeți leverul. Acum o să facem o probă. Deci, nu vă apropiați, nimeni nu dă seama un loc liniștit. Când se sape de la turpină, wow, what the fuck. Și deodată face boom. Când vă uitați, uita mai groapă. Sper că v-a plăcut acest filmuleț. Dacă v-a plăcut, dați like ca să fiu mult mai mult plăcut de lume. Dacă nu, măcar comentați. Poate mă ajutați cu alte trucuri sau altceva. Deci, vă mulțumesc. O zi bună!